Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o ultima, spune, lectură pentru ultima săptămână întreagă a acestui an 2025 și implicit a lunii decembrie, perioada cuprinsă între 22 până pe 28 decembrie inclusiv. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. De asemenea, nu trebuie să uitați faptul că este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia voastră, cea a Săgetătorului. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, mi-au sărit două cărți. Un mesaj important care trebuie să ajungă la unii dintre voi, un mesaj aleatoriu care ne vorbește de noroc, ne vorbește de abundență, ceva se va debloca relaționat cu banii, se va debloca, iar unii dintre voi, aș putea să zic, chiar veți obține o cheie la propriu, care poate deschide orice se poate deschide cu o cheie. Un dram de noroc care să vă ajute să blocați ceva vechi, dar în același timp să deblocați ceva nou. Asta este mesajul aleatoriu pe care ni l-a dat acest minunat oracol al ceștii de cafea. Și acum haideți să începem cu lectura propriu-zisă și să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 22-28 decembrie. Ce trebuie să știe, dragii mei din Săgetător, în această săptămână 22-28 decembrie? Să vedem. Și aici ni se vorbește într-adevăr de o ușă, de o poartă care vi se deschide, dragilor. Ca și numere avem numărul 7, numărul 6, numărul 15, numărul 8 și numărul 35, care pot să vă indice ceva în mod special fiecăruia dintre voi. Cărțile în sine ne vorbesc despre un succes posibil ori în afaceri sau chiar în dragoste. Dar de asemenea ne vorbește despre mândrie în mare parte și despre o veste importantă relaționată, mare atenție, relaționată cu conducătorul sau conducătorii sau mai mult partea asta politică a țării în care voi vă aflați. O veste, o știre care pentru voi va fi o deblocare. O deblocare de șanse, de oportunități. E ca și cum se deschide o nouă etapă în viața voastră sau mai putem vorbi de un succes, da, în mod particular, am zis așa la modul general, dar putem vorbi de un succes la nivel de proprietate, la nivel de casă, de cămin, foarte importantă și eu zice destul de favorabilă pentru voi. În ceea ce privește barca ne vorbește despre o călătorie și despre noi direcții. Putem vorbi de faptul că viața voastră încă din această săptămână va lua o nouă direcție către locuri poate total necunoscute sau pur și simplu tot ceea ce se întâmplă, toate aceste șanse, aceste vești atât de importante pentru voi vor aduce într-un fel sau altul o privire către viitor în căutare de ceva nou, de noi experiențe, de noi direcții. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Am văzut ce ne-a spus
oracolul ceștii de cafea. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 22-28 decembrie inclusiv. Să vedem. Bun. Ei, dragilor dragi, s-ar putea în acest moment să obțineți un sprijin din partea unei persoane dragi vouă, sau dacă voi, de exemplu, aveți un ascendent în vreo zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, vi se va cere sprijinul și veți umbla un pic la acele economii de care nu știe nimeni. Această regină de monede îmi vorbește de situația în care sunteți mult mai precauți și încercați oarecum să vă puneți anumite resurse la păstrare, anumite resurse de care să nu prea știe nimeni. Dacă nu vorbim de un ajutor important din partea poate unei mame, din partea unei energii foarte apropiate vouă, putem vorbi de faptul că vreți să fiți independenți. Și că probabil că v-ați și dat seama că planul material este unul foarte important pentru voi, pentru că totuși el reprezintă siguranța și echilibrul în viața voastră. Sau poate că în această perioadă ați fost mult mai ocupați pe stabilitatea financiară, dar în același timp eu aș spune că și pe stabilitatea asta mai emoțională. Se știe despre regina de monede că are o anumită atracție pentru lucrurile de bună calitate și că de obicei nu prea lasă nimic la întâmplare. Poate că voi sunteți în acest moment în care vreți să aveți o bază mult mai solidă și sau într-un moment în care vă prețuiți foarte mult independența. Eu spune că dintre toate reginele, aceasta totuși este cea mai selectivă dintre regine. Adică energia cea mai selectivă care întotdeauna, chiar și atunci când își va căuta un parteneră, va încerca să găsească cam același stereotip. Ca și ea. Ca și această energie, da? Acum, cum am mai spus, asta se poate aplica pentru cei care aveți un ascendent într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau pur și simplu, așa cum am mai spus, este cineva aici care vă poate întinde o mână de ajutor sau care vrea să se implice cumva, dar tot mai mult din generozitate, da? E supranumită și mama tuturor răniților din această cauză. Și mai ales că suntem și într-o perioadă destul de sensibilă din punct de vedere atât spiritual cât și emoțional. Ce voi nu vedeți sau nu știți și avem un 5 de spade, că vă pască anumite tensiuni. Dragilor, sunt anumite situații conflictive care pot apărea în această perioadă, dar care să vă confere poate vouă sau poate celorlalte energii sau celeilalte energii o falsă victorie. De ce? Pentru că vor fi niște conflicte care nu vor duce nicăieri, în care indiferent cine pierde, cine câștigă, nu va exista un acord, nu va exista o înțelegere cu ceilalți. Cumva voi trebuie să țineți cont, chiar dacă lucrurile astea nu se vor vedea, trebuie să țineți cont de acest fals triumf, ca să zic așa. De ce? Pentru că e posibil ca aceste conflicte să pornească dintr-o tentativă de înșelăciune, dintr-o tentativă de răzbunare, tocmai din partea unor învinși. E posibil ca o trădare destul de dureroasă din partea unuia sau mai multe persoane în care voi ați avut încredere și pe care probabil până acum niciodată nu le-ați fi suspectat de un atac așa pe la spatele vostru, cineva poate corupt, cineva gelos, cineva invidios. Cumva toate aceste lucruri
vor lăsa anumite resentimente. Care este sfatul oarecum al cărților? Este ca voi totuși să nu rămâneți cu aceste resentimente și să învățați din aceste lupte, să învățați din aceste greșeli, în așa fel încât voi să câștigați înțelepciune și cunoaștere, să vă învățați lecția în așa fel încât în viitor să nu mai permiteți să se întâmple aceste lucruri. În schimb, ce puteți vedea în această săptămână? Un 3 de bâte. Dragilor, voi sunteți într-o situație în plină desfășurare. E posibil ca unii dintre voi în această săptămână să obțineți ceva palpabil în urma unei călătorii pe care am văzut-o și în cărțile de oracol. Sunteți mult mai studioși, sunteți într-o situație în care, într-un fel sau altul, vreți să dețineți controlul. Și asta nu din egoism, ci pur și simplu ești doritoare să depui acel efort pentru a îmbunătăți lucrurile, pentru a îmbunătăți situațiile. Poate că la muncă pot apărea călătorii pe motive profesionale și chiar dacă voi nu vedeți rezultatele imediat, e posibil ca ele să apară în timp. Nu vă pierdeți răbdarea. 3 de bâte nu este o carte rea. Sunt niște așteptări pe care voi le aveți, mai ales în ceea ce privește atât munca cât și banii. Dar în același timp și partea asta sentimentală. Există o perioadă în această săptămână în care voi, dacă vă simțiți apreciați, dacă simțiți că sunteți valorați, la adevărata voastră valoare, lucrurile vor merge bine în relația voastră. Dar dacă cumva lucrurile nu sunt de așa natură, atunci e posibil să vă puneți întrebarea dacă sunteți cu persoana sau în locul potrivit. Pentru mulți dintre voi, această săptămână va fi o săptămână în care toată această agitație referitoare la muncă, referitoare la bani, care vor fi prioritare în această săptămână, să aducă mici tensiuni în relația voastră, tocmai pentru că e destul de complicat. Suntem într-o perioadă în care este destul de complicat să poți să împaci și capra și varza în egală măsură. Asta nu înseamnă că nu se poate și încerca. Ce anume trebuie să știi, este necesar să știi, avem exact arcanul vostru, major, da? Moderația, care vă și reprezintă ca zodie. Moderația ar trebui să nu uitați, de fapt, că trebuie să fiți echilibrați, să fiți moderați, să aveți acea armonie, acel autocontrol care vă ajută să vă dominați acele instincte, acele emoții și acțiunea pe care voi o veți face în această săptămână. Trebuie să știți că în momentul în care vă formați o anumită viziune față de o anumită situație sau de o anumită persoană, trebuie să luați în vedere pe termen lung. Probabil că va trebui să vă adaptați mult mai mult ca în mod normal la diferite situații vis-a-vis de diferite persoane și într-un fel sau altul ar trebui poate să vă și revizuiți prioritățile. Să vedeți exact tocmai pentru a evita anumite conflicte, să vedeți exact unde mai este necesar să depuneți timp, efort, energie, sentimente, poate, și unde nu. Aș spune că vin timpuri de schimbări substanțiale, dragilor, începând cu această săptămână, așa că este momentul important de a analiza și a vedea toate variabilele, de a cântări tare bine. Și o să vorbim și la lectura am pregătit pentru voi lectura generală pentru anul 2026 și fără să vă sperii, pentru că vor fi și atât lucruri bune cât și lucruri mai puțin bune, dar va fi un an foarte important, va fi un an de răscruce, nu numai pentru voi, pentru toate zodiile. Și am curaj să spun că și din punct de vedere astrologic, mai ales din punct de vedere astrologic, atât astrologia occidentală cât și astrologia chineză, care este mult mai veche, mult mai antică, cred, părerea mea, nu știu, cel puțin de când le studiez eu, de nu foarte multă vreme, este adevărat,
Tocmai de aceea nu pot spune cu precizie, dar coincid. Indiferent că vorbim de astrologie chineză, de astrologie occidentală, cele pe care eu, cum am mai spus, am început să le studiez așa autodidact, cumva în acest an vor coincide foarte, foarte mult. Dar, mergem mai departe. De ce anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână și avem turnul? Trebuie să țineți cont că indiferent ce situații vin peste voi, situații care într-adevăr or să vă lase poate un gust amar, voi trebuie să știți că, așa cum am mai spus-o și la alte zodii, viața nu urmează un curs drept. Acum suntem sus, acum suntem jos, dar de obicei, în momentul în care, cel puțin în tarot, apare acest turn, este un semnal în care Universul încearcă să-ți spună că ceva nu este în regulă în viața ta. Pentru că acest turn poate veni pe oricare domeniu al vieții tale, indiferent că e profesional, financiar sau sentimental, el vine ca să te trezească, vine ca să-ți arate că ceva nu este în regulă într-o anumită situație. Este adevărat că nu ne pică bine, nu ne pică bine. Că ne dă un pic peste cap viața în acel moment și asta este adevărat. Că vine de obicei într-o manieră total surprinzătoare și total pe nepregătite și asta este adevărat. Dar pe termen lung, și asta este cel mai important lucru pe care îl spune această carte, turnul, trebuie să vă spun că pe termen lung turnul vine ca ceva pozitiv. Aceste schimbări bruște care pot veni în viața voastră în această săptămână vin tocmai pentru că e o situație care nu mai rezistă mult și trebuie schimbată sau trebuie gândită mult mai serios sau te obligă, vrei nu vrei, să scoți din viața ta tot ceea ce ție nu-ți mai servește. Este o experiență cu impact și ne poate vorbi de o multitudine, nu știu, plecând de la un divorț, plecând de la o demitere, plecând de la orice, pe orice domeniu. Dar ce este cel mai important și de asta trebuie să țineți voi cont, este că acest lucru pe termen lung, dacă îți vei face bine lecțiile și vei învăța din această experiență, te va ajuta enorm. Care este sfatul cărților pentru voi, dragilor? Avem o regină de bâte. Foarte bine vă poate reprezenta și pe voi sau poate reprezenta alte zodii de foc, precum berbec sau leu. Această regină de bâte spune în felul următor: păstrează-ți energia, păstrează-ți curajul și fii decisă. Nu renunța până nu obții ceea ce tu îți dorești, pentru că asta este caracteristica, asta este energia acestei regine. Vei fi poate într-o perioadă în care, cu sau fără voia ta, mai ales pentru cei care, pe lângă soare, care îl aveți în Săgetător și este un semn de foc, poate aveți și un ascendent tot la fel poate în Săgetător sau în celelalte două zodii de foc, berbec sau leu. În acest caz, veți tinde în această perioadă să fiți în centrul atenției, să nu prea acceptați răspunsuri negative, dar în același timp să aveți acel magnetism care să atragă. De asemenea, persistența și decizia, hotărârea voastră vă poate ajuta în această săptămână totuși să aveți și o reușită destul de rapidă, nu știu, poate să fie în găsirea unui nou job, poate să vină. O altă caracteristică a acestei cărți este aceea că posibil să aveți tendința în această săptămână să cheltuiți un pic mai mult pe haine, pe decorațiuni, pe ceva la nivel personal și să nu prea stați așa prea mult pe gândul, să aveți acea tendință de a cheltui bănuți fără să vă gândiți prea mult. De asemenea, dacă vorbim de partea sentimentală, sfatul cărților spune în felul următor: într-o relație în care ceva nu prea funcționează, fiecare trebuie să pună câte ceva.
pentru ca respectiva relație să aibă motive și resurse să meargă înainte. De asemenea, mai avem un lucru important de spus. Faptul că cei care sunteți singuri, poate apărea șansa unei relații amoroase, poate chiar la locul de muncă, sau această șansă să vină ori prin intermediul internetului, ori poate la un eveniment sau la întâlniri în colectiv. Dat fiind că suntem chiar în săptămâna Crăciunului, e un eveniment, zic eu, destul de important ca acest lucru să se întâmple. Haideți să vedem acum și ce alt mesaj important am pentru voi, dragilor, din Săgetător. Care este mesajul important pentru dragii mei din Săgetător în perioada 22-28 decembrie? Lasă-te purtat de acea pace interioară. Și spune așa: în momentele tale de liniște, în momentele tale meditative, focusează-te și bucură-te de acest refugiu interior. Chiar și ceilalți pot simți acea vibrație înaltă, acea vibrație bună, iar viața ta va fi mult mai fluidă sau va curge mult mai lesne, mult mai ușor. De fapt, așa, în termenii colocviali, pe înțelesul tuturor, este un moment tare bun în această săptămână de a potoli acele stări de anxietate, acele stări de stres, de agitație pe care probabil le-ați avut în ultima perioadă și se pare că ceva va mai fi și în această săptămână, pentru a le combate, pentru a le ameliora și pentru a-ți recupera această liniște internă. Faceți lucruri care voi știți că vă plac și pe care poate nu le-ați mai făcut de mult. Vă dau un exemplu simplu și concret. Mie, de exemplu, îmi plac florile. Îmi place să-mi vorbesc cu ele și să le curăț și vreau să vă spun că în momentul în care am această conexiune cu plantele, simt o eliberare, mă relaxez foarte mult. De asemenea, alții poate le place să asculte muzică clasică sau manele sau ce sé eu. Orice vă place să faceți și vă dă o stare de bine. Este momentul și este chiar indicat să faceți acest lucru în această săptămână. Asta este sfatul cărților. Dragilor, cam atât am avut pentru voi. Dat fiind faptul că avem această sărbătoare creștină, profund spirituală, a Crăciunului, eu vă doresc un Crăciun de poveste. Trebuie să le zic, desigur, la mulți ani acelor săgetători care sunt născuți pe data de 22. Este ultima zi, ca să zic așa, din zodia voastră, după care intrăm cu mare tamtam și o să vedeți în lecturile, cel puțin în lectura pentru ianuarie, intrăm așa cu mare fast în Capricorn, dar până atunci la mulți ani tuturor celor născuți pe 22 decembrie, iar pentru toată lumea, pentru toți ceilalți, pentru toată lumea, dragilor, Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat. Vă doresc să simțiți generozitatea, să simțiți căldura umană a celor dragi vouă în aceste momente cu o încărcătură atât de profundă, atât de emoțională și nu uitați că trebuie să fim mai buni unii cu ceilalți și nu numai de Crăciun. Vă doresc să aveți parte de generozitatea altora, așa cum și voi la rândul vostru poate sunteți generoși cu alții. De fapt, asta este esența Crăciunului. A dărui și a primi.
Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, lumină în suflete și în gânduri și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.